Cât de des te uiți la gândurile tale sau la sentimentele tale sau la relațiile tale? Cât de mult te împlinesc relațiile? Cum te simți fizic, dacă te-ai odihnit suficient de bine sau nu? Care sunt comportamentele tale? Ei bine, acestea sunt unele dintre lucrurile la care adolescenții sunt invitați să se uite atunci când vor să își analizeze puțin gradul lor de sănătate mentală. Adolescența este o perioadă cu atât de multe schimbări și schimbări atât de intense. E o perioadă în care ne căutăm identitatea până la urmă. E o perioadă care clădește fundația întregului nostru viitor și atunci, cu atât mai mult în această perioadă, e nevoie de resurse din exterior și de informații care să-i ajute pe adolescenți să dobândească o stabilitate emoțională cât mai bună și să construiască arsenalul lor de resurse pe mai departe. Atelierele pe sănătate mentală au pornit în urmă cu aproximativ 3 ani din necesitatea de a răspunde unor nevoi ale adolescenților și de a clarifica un pic problemele cu care se confruntă ei în această perioadă tumultuoasă. Adolescenții nu sunt întotdeauna înțeleși de adulții de lângă ei. Aparținătorii lor nu înțeleg întotdeauna cu ce se confruntă ei. De multe ori le sunt invalidate sentimentele, lucrurile pe care le trăiesc, care în adolescență totuși au o intensitate mult mai mare, dar pentru ei sunt reale. Ne dorim ca prin intermediul acestor ateliere să-i ajutăm să rafineze un pic mai bine acel spectru de emoții pe care le trăiesc și să-și dea seama care este acel prag, dincolo de care nu mai vorbim poate despre o îngrijorare sănătoasă, tipică, sau o tristețe sănătoasă, ci începem să vorbim despre anumite dificultăți care merită abordate suplimentar. Mulți din ei au avut nevoie de o intervenție din exterior. Chiar îmi spuneau că ce bine ne-au prins, că a fost o gură de aer curat, tot asta îmi spuneau, că se simt foarte bine, că au făcut și altceva. Ceea ce m-a surprins pe mine în mod plăcut în cadrul atelierelor a fost profunzimea de care au dat dovadă adolescenții, ideile interesante cu care au venit ei. I-am avut alături de noi pe adolescenții de la Liceul de Arte Vizuale Romulus Ladea. Ei au participat la expoziția #Eu fac diferența cu 45 de lucrări extraordinare pe tema sănătății mentale. Cred că niciodată nu am simțit un strigăt așa de puternic în lucrările lor. La unele se vede cromatic, lucrările sunt țipătoare, lucru pe care nu l-am întâlnit în celelalte expoziții dinainte de pandemie. Că în general la școală suntem învățați sau constrânși de o temă sau de o lecție și am spus, asta e o temă liberă. Am fost foarte fericit și foarte receptiv și eram serios, pot să fac și asta? Și am zis, poți. Poți să faci ce vrei tu, atâta vreme cât ești sincer și dai ce simți tu că ai de dat. Cred că au trecut printr-o perioadă extrem de dificilă. Lucrările astea mi se par într-un fel și un rezultat al trecerilor prin pandemie. Chiar ultimul atelier din seria celor 6 este centrat în jurul temei de reziliență, adică cum pot eu să depășesc cu un moment dificil, ce resurse am pentru a depăși un moment dificil și printre exemplele pe care noi le oferim în cadrul acestui atelier este întocmai arta și întocmai ideea de a crea, de a te exprima prin diverse metode și asta au și făcut adolescenții care au trimis lucrări spre această expoziție. Mintea noastră creează arta și arta la rândul ei hrănește mintea noastră. Apropierea a crescut tot mai mult și până la final, moment în care au fost o parte din adolescenți care au vrut să vorbească mai multe lucruri cu noi pe anumite teme specifice și au fost și cazuri în care a fost recomandat un specialist pentru ceea ce ei aveau nevoie. Această deschidere a lor a fost răsplata cea mai mare pe care am putut-o avea. Ne-am împlinit scopul de a veni cu informații, dar de a veni mai mult de atât, de a veni cu prezență, cu înțelegere, cu ascultare empatică, fără judecată și cu multă dragoste pentru ceea ce înseamnă a fi om. Da, da, da.